Te așteptam, călătorule. Ai pășit din nou dincolo de realitate. În acest episod vom deschide ușa spre un tărâm necunoscut, un loc unde umbrele prind glas și necunoscutul se apropie periculos de mult de noi. O utilizatoare de Reddit a scris următorul text la un videoclip. M-am mutat de curând în casa asta nouă și eram doar eu cu verișoara mea, când am auzit o bubuitură uriașă. Am instalat aplicația pe care o folosesc cei de la Twin Paranormal în clipurile lor. Ea are o funcție ce măsoară câmpurile electromagnetice, fluctuații de energie care, după unii, pot semnala prezențe supranaturale. Valorile tot creșteau lângă dulapul meu. Am început să filmăm ca să arătăm mamei mele cum urcă nivelul și am stat lângă dulap, așteptând să crească și mai mult. Atunci, pe filmare, se aude clar o bătaie venind chiar din dulap și am înghețat de frică. Partea cea mai terifiantă a fost după. Am fugit afară, am oprit filmarea să ne liniștim, iar când am început din nou să filmăm și am intrat în casă, ușa dulapului a început să se deschidă singură. Am fugit de iar afară, țipând, dar partea aceea nu s-a salvat. Credeți-mă sau nu, e alegerea voastră. Eu doar spun că a fost înfiorător. Și nu mă speri ușor, fiindcă m-am obișnuit cu astfel de lucruri, datorită lui Eddie, Sam și Colby, dar și din Twin Paranormal. Apropo, eu am 16 ani, iar verișoara mea are 12. It's gonna get higher as soon as we get to my closet. I can already tell you. But how does it know? If it knows we're back at the closet, that's weird. Shut up. I don't know. Utilizatoarea a venit cu un update. După ce am oprit filmarea și ne-am liniștit cât de cât ca să ne uităm la videoclip, am pus aparatul de măsurare lângă noi pe canapea. Eu mă uitam la filmare, iar verișoara mea a zis cu groază: "Silo, valorile au explodat." Când l-am pus jos, arăta 31 și imediat a sărit la 126. De fiecare dată când încercam să-l mutăm, numărul scădea, dar de îndată ce l-am pus lângă noi, a urcat uriaș. Parcă era ca și cum aparatul simțea ceva nevăzut, chiar acolo, lângă noi. Paranormalul nu alege momentul și nici locul. El apare când te aștepți mai puțin. Ce ai văzut până acum e doar o frântură din ceea ce se ascunde dincolo de realitate. Rămâi cu mine, pentru că urmează ceva și mai tulburător. În următorul clip putem vedea cum un bărbat se afla liniștit în bucătărie, dar în spatele lui a apărut ceva straniu. O păpușă a început să se miște singură, iar o umbră întunecată a traversat camera, lăsând în urmă un sentiment apăsător de neliniște. Yeah. Oh boy, I'm excited. Shut. Oh fuck no. Oh fuck. Shut up. V-am mai povestit despre Bigfoot, misterioasa creatură despre care legenda spune că trăiește ascunsă în păduri și munți. În acest an, un grup de turiști din Colorado susțin că au văzut faimosul Bigfoot. Voi ce părere aveți? A fost doar un om costumat sau a fost adevăratul Bigfoot? Rămâne un mister pe care poate niciodată nu-l vom descifra. În următoarea filmare
Câțiva medici stăteau de vorbă relaxați, iar unul dintre ei a început să filmeze cu telefonul, glumind că sala pare bântuită. Câteva secunde mai târziu, gluma s-a transformat în tăcere totală. În spatele lor, o umbră întunecată, de parcă ar fi avut o viață proprie, traversează încet camera. Când medicii se întorc și verifică, nu este nimeni acolo. Dar momentul cel mai tulburător vine imediat după. O masă cu instrumente chirurgicale se mișcă brusc, de parcă o forță nevăzută ar fi trecut prin încăpere. Es que te estoy enfocando las boobies. Ah, no mames. ¿Qué? Pasó algo. ¿Qué pasó? No mames. A ver, ven. No mames, pasó algo, te lo juro que pasó algo, Se mueve, ya se mueve. Vete a la verga. Yo no voy. No mames. Și vouă probabil vă place să mergeți cu cortul, liniștea naturii, focul care trosnește și cerul plin de stele. Așa a început și aventura celor 3 prieteni în acest videoclip, doar că pentru ei noaptea s-a transformat într-o experiență pe care nu o vor uita niciodată. Totul părea perfect, până când ceva tulburător s-a alăturat lor. What the fuck is that? Yo, what's... Fuck! Run! Run! Guys, wait! Oh. Dacă analizăm filmarea, un detaliu iese la iveală. Silueta care se zărește pentru o clipă seamănă izbitor cu ceea ce mulți descriu drept un skinwalker, o creatură despre care legendele spun că poate lua forma unei ființe umane sau a unui animal. A fost doar o coincidență? O iluzie creată de frică și întuneric? Sau dovada că legendele au întotdeauna un sâmbure de adevăr? Există locuri unde timpul pare să se oprească, unde umbrele se mișcă singure, iar aerul devine greu, aproape viu. Unii spun că e doar imaginația, alții că e ceva ce n-ar trebui să fie văzut, dar într-un fel sau altul, fiecare loc păstrează urmele celor care au fost acolo. Uneori, casele vechi ascund mai mult decât trecutul, ascund ceva ce n-ar fi trebuit să existe niciodată. În 2015, familia Brețu, din micuțul oraș Auburn, Pennsylvania, a decis să-și izoleze locuința. Dar când au început lucrările, au făcut o descoperire care le-a înghețat sângele în vene. 10 de cadavre de animale ascunse între pereți. Unele erau învelite cu grijă în ziare din anii 30-40, printre condimente vechi, bucăți de lemn și alte obiecte bizare. Totul părea intenționat. Când specialiștii au analizat descoperirea, au făcut legătura cu un vechi ritual de magie germană numit powwow sau magia olandeză. Aceasta era o formă de vrăjitorie practicată de coloniștii Pennsylvania Dutch, veniți în America cu secole în urmă. Ei o foloseau pentru vindecare, protecție și uneori pentru a lega suflete. Dar în spatele acestor ritualuri se ascundea și o parte întunecată. O tradiție care vorbea despre demonii chemați din întuneric, despre vrăji de supunere și control. Unul dintre cele mai ciudate ritualuri consemnate era menit să creeze loialitate, amestecă puțin din sângele tău în mâncarea lui și el îți va rămâne credincios pentru totdeauna. Familia Brețu spune că, de atunci, mirosul nu a mai dispărut niciodată complet, iar mucegaul de pe cadavrele ascunse în pereți le-a adus îmbolnăviri și nopți fără somn. Astăzi, casa lor pare liniștită, dar unii cred că spiritele animalelor, sau poate altceva, încă bântuie pereții acelei locuințe, pentru că unele ritualuri nu se opresc niciodată, nici măcar după moarte. Totul a început cu mici lucruri, lumini care pâlpâiau, zgomote slabe în timpul nopții, pași care se auzeau pe hol atunci când toți dormeau. Un cuplu tânăr, obișnuit cu liniștea caselor, a început să simte că nu mai sunt singuri. Pe măsură ce zilele treceau, senzația de prezență devenea tot mai puternică. Ușile se trânteau singure, umbrele se mișcau fără nicio explicație, iar aerul din camere devenea rece brusc, ca și cum cineva ar fi trecut printre ei. Într-o zi, bărbatul a decis să facă mai multe fotografii, sperând să surprindă o dovadă a ceea ce simțeau. Când a revăzut imaginile, totul părea normal, până la ultima. Flickering inside the refrigerator.
and I thought that was strange. I had never seen it before. But what really creeped me out was the light in the bathroom started flickering, and I heard water running. So I kind of snuck around the corner, and the water was on. As I started to walk away from the bathroom after cutting the water off, I kind of heard something behind me, and that was actually this door here that closed. That's when I really truly got freaked out. Cody walks outside and calls his girlfriend to tell her what's been going on. She tells him to stay out of the house. I said, well, look, I'm going to go back in and I'm going to keep filming because I don't know what to expect. And when he does, he finds the kitchen in total disarray. All the chairs were on the floor, knocked over. All the cabinets were open. Nope. I said, nope, I'm going back outside. I don't know what this is. I got scared. After 2 hours, Cody finally musters up the courage to go back inside the house. I went through every single room looking for somebody, thinking maybe somebody had gotten in and they were just trying to scare me. I checked every room, under every bed. He doesn't find anyone. The fourth or fifth time I had watched the video, I noticed something in the corner of the room, which is actually my daughter's room. So I screenshotted it and I just zoomed in on it. My heart just dropped. I could feel my face, all the blood in my face ran. I mean, it scared me. It just looked like somebody watching me. I didn't sleep that night. În fotografia făcută la camera copilului, deasupra ușii se poate distinge jumătatea unui chip demonic cu privirea fixată direct spre el. Privirea aceea nu era doar un detaliu, era vie, rece, amenințătoare, de parcă ființa din imagine ar fi conștientă că este privită și că din acel moment îl privește și ea. Persoana care a postat această filmare spune că a cumpărat o cameră video după ce timp de mai multe săptămâni a observat o activitate paranormală intensă în propria locuință. Într-o noapte a decis să se filmeze în timp ce dormea, cu televizorul aprins, singurul lucru care l-a ajutat să suporte întunericul din casă. Era singur acasă, totul părea liniștit, până când, pe înregistrare, se observă ceva mișcându-se pe hol, o siluetă, o umbră, un sunet ciudat, ca o șoaptă venită de nicăieri. El însuși recunoaște că nu știe ce este, dar înregistrarea vorbește de la sine. Privește cu atenție și spune: ce vezi în hol? Ce auzi?
După atâtea întâmplări ciudate prin locuințe, ai putea crede că totul se oprește odată ce ieși din casă. Dar uneori ceva pare să te urmeze, sau poate că nu e vorba de locuri, ci de prezențe care aleg unde și când să se arate. De data aceasta nu e o casă, nici o pădure. E un magazin, noaptea târziu, un singur angajat, o tură liniștită, până când liniștea se rupe. Luminile încep să pâlpie, rafturile scos zgomote ciudate, iar afară, în parcare, e doar mașina lui. Ceva nevăzut pare să-l urmărească printre rafturi, ceva ce nu ține cont deloc, ci doar de momentul potrivit să se arate. Okay, I'm literally at work right now. I'm alone. That's my car. There is not one other car in the parking lot. Look, the freaking light's flickering from the reflection in the window. I don't know what's going on. I'm here alone, and this is what I deal with that I usually don't catch on camera. This is the light switch. Ready? This? Oh, I think I stopped it. Did I stop it? No, I didn't. I didn't stop it. I don't know what's going on, and this makes absolutely no sense. And now it stopped. Good. And ready? Here we go. Because that makes sense, right? This is what I deal with, and no one understands. And of course I'm here alone, and this is like a friggin' murder house. This is my security cameras. There's no one here, so I don't understand. Oh my god, Jesus Christ. Hello? În liniștea unei săli de mese aparent obișnuite, dintr-un hotel aflat la marginea orașului, o femeie simte prezența unui pericol nevăzut. O entitate invizibilă o urmărește, îi șoptește amenințări și îi face rău. E o zi de toamnă liniștită, frunzele colorate se rostogolesc pe asfalt, iar aerul rece poartă mirosul de pământ ud și lemn ars. Totul pare calm, aproape perfect. Un moment de liniște rup dintr-un vis. Dar pe măsură ce înaintați pe drumul retras, ceva se schimbă. Liniștea devine apăsătoare, iar foșnetul frunzelor sună ciudat, ca și cum ar ascunde pași. Pedalați mai încet, privirea vi se oprește în depărtare și atunci o vedeți. O siluetă feminină, nemișcată, acoperită parțial de umbrele copacilor. O clipă mai târziu dispare, fără zgomot, fără urme, înghițită de pădure. Inima vă bate mai tare, nu mai e doar o simplă plimbare. Ce-a fost aceea? O iluzie ochilor? Sau ceva ce n-ar fi trebuit să fie acolo?
E 1 noiembrie 2012, iar orașul Manchester doarme. În clădirea de birouri Catfield House, doar camerele de supraveghere mai sunt treze. Totul pare normal, holuri goale, uși închise, tăcere totală. Până când, la ora 3 dimineața, paznicii care urmăreau monitoarele au observat ceva ciudat. Umbre care se mișcă singure, uși care se deschid fără motiv și o siluetă care apare doar pentru o clipă înainte ca imaginea să se distorsioneze. Ceea ce urmează este înregistrarea reală, exact așa cum au văzut-o paznicii acelei nopți, o noapte care s-a transformat din rutină în coșmar.
Ceea ce ați văzut în acest episod nu este ficțiune. Sunt momente surprinse de camere, relatări ale martorilor și întâmplări care au tulburat minți și suflete de-a lungul timpului. Liniștea poate părea uneori absolută, până când umbrele, siluetele și sunetele inexplicabile vă amintesc că există lucruri pe care mintea noastră refuză să le înțeleagă. Fie că a fost vorba de un pas vizibil doar pentru o clipă, de o prezență nevăzută care vă urmărește sau de camere de supraveghere care a surprins ceva ce nu avea ce căuta acolo, un singur lucru rămâne cert: realitatea este doar începutul și dincolo de ea se află un teritoriu unde legile normale nu mai există. Background-uri, totul e simplu și clar. Gaming cu suflet, conținut exemplar. Nu vând iluzii, nu forțez nimic, doar ce-mi place și o fac din instinct.